Ei, we got Lengel! Acolo s-a terminat vlogul lui Bostănica. No. We got Lengel, om de cultură. Bună, fiți atenți că Na, bune. imediat zburam. Era să... A vomitata, a vomitata. No, fiți atenți. Lengel. Aeroportul din Oradea, Ryanair, bineînțeles, o întârziat și o să întârziem iară. Oh, Lengel. No, hai să vedem. No, mă duc cam către avionul ăsta. Biletul l-am luat cu vreo 30 de euro, erau și la 7 euro, 10 euro în astea. Numai te lăsa numai cu o gentuță la What? La banii aia? tine și nu, asta îmi iau pachetul ăla mai bun. Să-mi pot pune și ghiozdanul. No. The fuck? No, am ajuns, ăla e autobusul care trebuia să mă ducă, mă. Ne. Mi-am luat Ăștia sălete, lasă-mă. țeapă, trebuie să-l aștept iară. Că-i plin și s-o dus, mă. Lasă că se întoarce Lengel. Mă aștept aici, practic. Deci, practic, biboli ăștia n-or deschis ușa din spate. Diboli. Asta fix în spate și trebuie să vin aici în față. O, fai dracu diboli. Și o plecat prima tură cu autobusul și a mai rămas vreo 15 oameni. Ne. Bă, m-am enervat amuma. Poate n-au spaghete boloneze aici în aeroportul ăsta. Na, hai fettuccine. Așa parchează la 500 de metri de mine. S-a supărat Ionuț Lengel, el și toți românii care au venit, toți oamenii din Moldova. Mie, bă, deci m-am enervat, mă. Bă, deci nu vă să aibă spaghete boloneze nicăieri. O, bă, că încă n-ai trecut de bagaj. Ui, bă, ce bine că n-am pierdut autobusul ăsta. M-am chemut că l-o pierdem. Ăsta e 944. Îl luați de aeroport până în centru. Ui, am ajuns. Deci ăsta te aduce practic până aici, la gară. Ok, ok. Hai că mă duc către hotel. Bă, deci nu știu, e plin de oameni care dorm cu saltelele pe aici, pe jos, mă. Of. Interesant. N-am mai văzut, nu. Vai îmbrășat. Păi, am ajuns Hotel Holiday, zice. La Holiday Check, foa. Bă, dar nu mere... ce faci, mă? Ai, iară, mă. Nu, de-aia să o bagi, nu știu unde, mă. Nu bagi niciunde Lengel, nu. E efectiv Bă, ce preloc. faci, mă? Bă, că mi-aș pula în tine, host. Care-o fi tu? Să-ți ia foc casa, bă. Bă, să-ți ia foc casa, să mor eu. Nu mere, efectiv. Mi-a dat Nu intru, mă, dai seama. telecomanda asta, dar nici măcar nu... Deci nu s-a prinde nimic, Ana. Ionuț Lengel, ai butonul de power jos. Să-ți ia apăsat, Lengel, ține Păi, apăsat. na bine, mere, amu. Am fost jos la recepție, o că trebuie să reseteze nu știu ce chestii, le-o resetat și mere. No. Hai că ne auzim mâine dimineață. Ciao, mi piace mangiare aici. Lengel, altfel vorbim, Lengel. Bă, am venit până aici, pe Bologna, fiindcă am zis hai să bag spaghete boloneze. Practic când vine vorba de paste și spaghete, cel mai mult îmi plac alea boloneze și apoi alea carbonara, și am zis că hai să vin direct aici la sursă să văd cum îs. No. Am practic e 11 dimineața. Și eu o să mă încep spaghete boloneze la 11 dimineața. M-am cazat la hotelul la Holiday. Dar mi-mi place de Ionuț Lengel că gen omul stă în ultimele locuri din orașe. Și nu e frică, mă. Trattoria, ni. Hai să vedem ce Nu e cel mai bine famat cartier, gen, cel mai bun famat. să-mi faci. Uite, trotinete din astea. Trattoria Mangiani. No. Oh. Dacă mă opresc aici și bag niște spaghete boloneze. Nimă că este ceva rău. Ce tare. A, bine, mă, Backpacker Life e altceva, e efectiv altceva. Hola. Hai să vedem.
Bine, hai să ne plimbăm un pic, Cosmin. Hai că mă duc la un magazin să-mi iau apă, că apă n-am mai băut de mult, dar sară. Am băut leacă de la robinet, dar nu vreau să mă risc, că nu știu cum e pe aici. Trattoria la Finestrela. Ai, bă, dar câte tratorii, nu? Pe logic, mă, Lenghel, că numai din asta trăiesc, ai drept. Mangiari, cocktail, du-te amul, dar ce? Hai să mai veghem. Bă, Logic, Sebi, logic. e destul de frigus pe aici, adică nu-i, e răcoare, am septembrie, na. Vreo 21-22 de grade. Finestreli, trattoria încă una, nu? Mama mia. Deci, bă, pe bune că nu găsesc magazin de apă, mă. Tot de-astea de spaghetti. Dar intră înăuntru, măi, Lenghel, măi. A, uite-mă că este aici. Are baxurile în față și frigiderile pline, dar nu găsesc apă, mă. Every Chartelean. Eu. How much? 1 euro. One? Ma bunii, mi-am luat apa asta la 1 euro, bă, Reasonable. destul de scump, am totuși am luat-o din centrul orașului, deci na, asta este. Reasonable. Îmi trebuia una, data viitoare îl luam mai ieftin. Apa la 2 litri la 1 euro e reasonable as fuck. 4 lei, 5 lei, mă. Bă, că s-au scumpit euro. Deci asta e, nu știu ce piață pe aici, imediat mereu să băgăm ceva spaghetti boloneze punem. Bă, deci nu știu, mă, tot orașul ăsta miroase a persoane de-astea străzi, deci miros de la nasol rău. Of. Logic avea sticle mai mici, dar lui nu le trebuie de 2 litri, mă. Mă bune, hai să merem undeva. Wow, McDonald's, bă, ce-aș băga. Trebuie să mă duc odată să mănânc la McDonald's. Dar nu mă duc, că vreau să mănânc spaghetti boloneze, da? Odată mă duce. E 1 euro. Bă, dar făinuț, mă. E ca la Oșca. 5 lei tricou sau din alea. 3 euro, 1 euro, dona, zice. Donatelli. Au văzut-o pe asta, Donatelli. Cred că deja vorbesc italiană numai cum citesc acinii pe păreți și pe afișe și pe din astea. Hotel Regina, nu? Fini Sport. Unde? Sunt 6 minute de clip, eu vreau să fac paste bolonieze. Unde sunt? Mie nu-mi plac pastele deloc, sub nicio formă. Sunt mai mare fan tagliatelle. Dar, sincer, eu mănânc decât cu brânză. That's it. În rest, nu suport pastele. Sport finit, cred că înseamnă, nu știu. Sport, da, la finisat. Din ale. Vedeți ce clădiri au pe aici. Vedeți? Zici că sunt alea din filmele alea cu, nu știu, filmate în Italia cu... Ei, Dă pula mea. Omul în Italia se zice că... Mamă, zici că sunt alea filmele alea filmate în Italia. Ventura cu... Aoleu, sport finisat. Imagina să vină la tine în oraș din altă țară să înceapă să filmeze semne, să repezi și scrie pe ele. Vai de viața. Harrison Ford, din alea. Da. Filme filmate în Italia și el este în Italia. Băi, ești nebun. Te aștept să sară cineva de la jamuri, să arunce ce pe stradă din alea. Le stanțe. Nu Sebi, nu sper. Food Vine, Spirits Bistrot. Da, unde e ăla, mă, că era unul și nu mai știu unde e plecat și așa. Hai, du-te, mă. Hai, mă, că nu-mi chef de tine. Mă, nu știu unde e restaurante ăla, stați așa. Și acum sare unul. No, ăsta. Sare unul acum, sare. Osteria de Lorso, o să vin o dată pe aici. Și că e cel mai cunoscut sau unul dintre cele mai cunoscute restaurante. Losteria, nu osteria, losteria. Eu am o practic. Bine, mă, pet cu TV. Sunt 3 cazări, de-aia mă plimb pe aici cu ghiozdanul în spate. Am ieșit de la 11 la cazare și mă duc la cealaltă la 3, poate mai duce mai repede, amul. O să văd. Ui, deci aș vrea să stau jos și mi-am dat seama că nu găsesc nicio bancă, mă. Destul de nasol, deci n-am văzut nicio bancă până am...
Bine, hai că stau pe astea neci. I-am găsit. Bun, hai că am revenit aici la osteria. Vă dați multe mașini. Pune-te jos, Lenghel, și mănâncă. Osteria de Los. Vrei să mor de foame, Lenghel? Bă, hai că am plecat de aici. Mi-au zis la chelnerul ceva și eu n-am înțeles. Au zis că nu pot sta acolo la masă, nu știu de ce. Oricum e trecut de 12, deci nu prea înțeleg care-i faza. Deci nu știu exact ce e pe aici. Hai că mă duc la alt restaurant să mânc spaghetti boloneze, nu știu ce. La aici mare. Plus ăștia văd că te-ți deschid la 12, gen frate, deschide la... Sebi, ea este terminată, tu ești un om de cultură. That's it. That's it. În cazul în care ești terminat, ești terminat pe ea. În rest, nu. Singură terminat ea e. La Milano, dar v-am povestit, mă, că mi s-a anulat zborul către Milano. V-am spus asta. Chiar v-am spus asta. Dată la 10 sau din alea, mânc și un mic dejun sau mai știu. Am venit aici la Café del Rosso. Să mănânce spaghete boloneze la cafenea. Cred că o să fie dezamăgit. Aici e ora 12 și o să că mă servește și cu spaghetti boloneze sau tagliatelle boloneze, zic că. Deci nu știu care a fost faza dincolo, habar n-am. Fiți atenți, ha? Hai să vedem cum o să. Cred că sferte așa numai al dente, știi? Al dente. Am întâlnit sos de bufulești, nu se aude nimic, oricum, e așa de feng shui. Andrei, te pup! Jos pălerea pentru tine, băi. Al dente. Bă, mi-a dat și parmigiano, amul l-am văzut. Mi-a dat parmigiano. Bă, ce om ăsta. Mi-a dat și o pită aici. O mănânc cu pastele astea. Ia cu pâine. Bă, i-a dat, mă, parmigiano. Am băgat, deja mi-au și luat farfuria și aștept nota de plată. Și-a păstrat pâinea, bă. Se mișcă repede, mă. Total 14 euro. Și lasă 15. Bine, atunci, ce să zic, mai de pastele alea chiar au fost păstă medie în zona verde, n-am ce comenta. Pot zice, restaurantul ăsta e un fel de... Omul are sticlă cu apă după el pentru 1 euro. Gen top 5 restaurante cu spaghetti sau paste boloneze de aici din Bologna. Și a fost chiar destul de bun. Intră lejer în top 5 paste boloneze pe care le-am mâncat. Bune, deci da, intră în top 5 paste boloneze pe care le-am mâncat până acum. Și am mâncat în multe locuri paste boloneze și spaghetti și tot felul de chestii. Ce să zic de preț, ați văzut că au băgat servicione sau cum îi zicea. Acolo 2 euro bacșișul, cred că, nu știu dacă așa se face peste tot aici în Italia, o să văd la următoarele restaurante. 14 euro a fost în total, nu mi se pare foarte scump, mai ales că totuși am mâncat în centrul Boloniei. Am Bologna nu știu cât de mare, nu-i Roma, e ca Timișoara, Clujul, ceva în genul, cred. A zis că Timișoara nu e mare. Poate un pic mai mare. Cricule. Ce fain arată strada asta, parcă e dintr-un film de la istoric, din 1930. Noapte bună, Alex. Ce ai bună mâncare? Mangiare.
Mangiare, tutto bene, por favor. Bă, deja cred că prind mă italiană, numai cum îi aud vorbind pe ăștia pe stradă. Toto Am învățat buongiorno și mangiare. Singurele două lucruri pe care îl interesează cel. bene, tot din astea, știi? Cred că-s poliglot. Hai să vedem centru. No, păi cam asta e centru, no. Am nu mă mai plimb mult, că nu prea mai am chef. Mai de seară poate mai mă duc să mânc undeva sau nu știu. Bă, dar ce șmecher efectiv să vizitezi locuri în lume și să mănânci. E aur. Să vedem. Poate comandăm la hotel să vedem cum funcționează Glovo sau Foodpanda pe aici. Bine atunci. Nu, aici am mai caza. Cam tremură mă la Lengel. Nu știu ce asta mă zici că e azil. Văd că e aici nu știu ce Toma de la cu azilul, cred că. Ce sfânt este Doma d'Achino. No, ce mă cază? San Tomaso Ospitalitate. S-a mutat. Hai că intru, am dat vreo 60 de euro, cred că, nu știu. Da, nu. 60 de euro pe noapte, cred că. 60 de euro pe noapte? Am venit să lat, noapte bună, Denis. Ceva în genul. Ui, no, practic mi-am lăsat acum bagajul acolo la hotel, că de la 2 check-in-ul am numai ora 1. Doamne, ce detest check-in-ul. Doamne, ce detest check-in-ul. Deci am fost în Mallorca. Bă, ne-au amânat ăștia zborul 4 ore. Eram rupți în gură de somn, că și eu prost mi-am făcut check-in-ul înainte, a trebuit să merg cu 3 ore înainte în aeroport. Am stat prin aeroport, rupt în gură de somn, după, cred că 12 ore au fost. Am ajuns la hotel, găsește hotelul. Este 11 jumate, check-in-ul se face la 12. Futu-s familia, mătii. Și hai că merem Sunt rupt în gură de somn, uite-te la mine. la gelateria asta să băgăm Nu-mi pare rău, nu pot. ceva. No, mi-am luat cu 3 feluri. Ciocolată care nu se vede, pistachio și caramel sărat. Caramelo salato scria, sper că nu-i caramel cu salată, ce e caramel Caramel cu salată. sărat. No. Doamne, deci Ionuț Lengel nu se oprește din a șoca lumea. Deci de aici, de la Caramel cu salată. Ați mâncat vreodată caramel cu salată? Că Ionuț Lengel acum mănâncă. O oră jumate am făcut mare. Castiglioni, nu știu ce. Hai să vedem cum e. Mă, e bună, mă, 4 euro am dat pe ea. No, am dat Reasonable. de ciocolată, aia nu prea îmi place că e așa mai amare, mai na. Nu-i genul meu, dar în rest pistachio și caramelul au fost chiar bune. Alele aș mai comanda. No, bine, hai că o mânc pe asta și mă duc către hotel. Ui, nu am ajuns. Asta e camera. Deci, bă, aerul ăsta condiționat așa mă enervează, nici nu știu cum îl 60 de euro pe jecul ăsta? setez, de la ăsta bănuiesc, dar nu se întâmplă nimic la capul ăsta. La celălalt la fel, nu-l puteam seta din cameră, n-aveam 60 de euro pe jecul ăsta? telecomandă, n-aveam nimic și era setat pe 24 și muream de frig, deci dimineața The fuck? tot acoperit am dormit. Cu icoanele pe perete, cu 60 de euro. Nu știu ce icone, cred că e ceva parohie asta, nu știu. The fuck, baie, aveam baie mai frumoasă la școală. Da. Are bideu. Ei. Și băile sunt foarte mari, adică camerele sunt Degeaba dacă e urâtă cu spume, are bunica mea la țară mai șmecheră. mici și băile sunt mari, adică nu știu, mi se pare dubios. Nu are mă cum să fie sus greșit el. Unde e dușul? Ce? Hai să vedem. Oh, asta? Asta e cu asta te ștergi la nas, mă, nu? Așa mare. Bă, dar unde? Ce? Ok, bine. Bune. Bine, hai că am ieșit iară la vânat.
am nu știu pe unde e mere. Vedem. Este un restaurant tot așa mai Deutsche Bank, îmi place Deutsche Bank. Ei. cunoscut. Dar o să văd dacă ajung până acolo sau nu. Tot în față, pe undeva. Oai. Ha, mă, Denis. Sebi, am. Asta era. Foglia. El a învățat italian, spune sofclia. Laborator de pasta frescă. Hai să vedem. Aici fac pasta. Hello. Can I sit down or? Is this waiter? Ah, okay. Omul se bagă el pe forță. Do you have a green pass? Yeah, PDL. What's it? Veda. This one? Yeah. Where are you from? COVID certificate. Yeah. Okay. Aha. Păi, dar nu poți să stai jos dacă nu ai... Dacă, bineînțeles, nu poți stai înăuntru dacă nu ești vaccinat. Ok, grazie. Asta e practic meniu. 10 euro. O 10. Via aero. Ok. Fiți atenți, curaj. Looks nice. No, ce ziceți? Looks nice. Și un cartof cu fasole. No, nu știu, nu m-aș atinge de aia. Bă? Ce? Și pita, mă. Asta mă surprinde că îți dă pita aici la pasta. Și un picuț de apă. Mănâncă același fel de mâncare pentru că este în Bologna și mănâncă spaghete bolonieze. Ca și cum mergem Rădăuț să mănânci ciorbă rădăuțeană, știi? Dar o pizza nu mănâncă în Italia? Dar, stai, pizza nu cred că este în Bologna. Unde s-a născut pizza aceea? Spuneți-mi, vă rog eu frumos. În Italia. Asta e pită cu brânză. Noapte bună, Sebi. De votări. Mai, ce să zic, că-s bune, sunt peste medie, dar nu mi se par la fel de bune ca și celelalte. Titor. No, am băgat și așteptam nota de plată. În Napoli? Ok. Bine, atunci 10 euro a costat, am fost eu să plătesc, că nu știu cum funcționează acolo, nu mai venea la mine ospătarea și am fost eu să plătesc. No, bun e atunci. Deci a plătit sau nu a plătit? Și am fost eu să nu știu cum funcționează acolo. Bine, atunci 10 euro a costat, am fost eu să plătesc, că nu știu cum A plătit, ok, a plătit. funcționează acolo, nu mai venea la mine ospătarea și am fost eu să plătesc. No, bun e atunci. Cred că cam atâta pe ziua de astăzi. Poate, hai că mai mă duc să mănânc un picuț de înghețată sau din asta. Gelato din asta, ne? Vediam ce-i pe aici. Impero, pasticceria. Aici nu cred că au înghețată, dar mereu și la înghețată. Logic, desertul de după. Și aici baclava. Nu cred, eu nu vreau să cred că n-a spus că e baclava aici. Torta de ris. Aha. 5 oameni nu e ok, ne? Zupa imperială, zupa bla bla bla. Oh, deja aici sunt aproape pe centru, cred că. Ne, văd că sunt și niște stele pe jos, stați să vă arăt. Pizza? Wow! Stea, Miles Davis. Ce s-a asta, frate? Cât e? 1 euro? O felie sau Mult, bă. ceva în genul? No. Asta e am charges. Mult, dacă îmi trebuie lenghele, mult. Că mi iau înghețată.
A, și din câte ați văzut era apa gratis, cel puțin mi-a dat-o gratis, adică n-am plătit-o. A fost fain. Da, dar e făinuț, ha? Mesele astea sunt așa micuțe, scaune micuțe. Stați că am uitat să vă zic cum au fost. Deci, pastele au fost bune, au fost peste medie, dar nu se compară cu celelalte. Pastele erau mai tari, erau mai puțin fierte decât celelalte, nu m-au deranjat asta, dar Sticla de 2 litri încă închios, da. sosul ăla de boloneze, parcă nu a fost ce trebuie să fie. Adică am mâncat și la noi în țară, cred că mai bun decât am mâncat aici. Dar la restaurantul celălalt, acolo a fost, cum am zis, chiar intră în top 5. Un secret pe care pot să-l dau din experiențe chat. Dacă mergeți undeva într-o țară sau poate și în România se aplică asta într-un oraș, dacă mâncați la vreun restaurant, mâncați nu în centru, să nu mâncați în centru vreodată. Pentru că în centru sunt locațiile nașpa care sunt superficiale și nu fac lucruri bune. Fac lucruri ca să poată să plătească chiria mare să facă profit. Mergeți pe lângă oraș, pe la marginea orașului, pentru că acolo sunt în mare parte businessurile de familie care fac asta cu plăcere, gen. Ascultați-mă ce vă zic, nu o să regretați asta, o să mâncați cea mai bună mâncare din viața asta. Paste boloneze pe care le-am mâncat. Da. Bune, iară sunt centru. Hai că mă mai plimb pe aici. Ce mai poți să te Da, haideți că încă caut gelaterii pe aici. Mi-a zis ăsta de la hotel, el nu vorbea engleză aproape deloc, te traducea acolo de pe telefon. Și nu, când i-am dat buletinul era oarecum mirat că cum de nu vorbesc italiană. No? Și mi-a zis că, nu știu Nu mai te jos pălăria pentru tine te cine i-a zis că la noi la școală se învață italian. No, eu eram surprins că n-am auzit pe nimeni să învețe italiană la noi la școală. Ce numai engleză, franceză și foarte puțin germană, știi? Cine învață italiană la școală? Jos pălăria pentru tine, Luca Stepu. The fuck? Da, nu, Pe bune? Pe bune? Pe bune, cricule? nu știu, n-am auzit efectiv chiar niciodată pe cineva zicând că la școală au învățat italiană, la noi în țară. Mi s-a părut ciudat, dar nu știu ce să zic, nici nu prea ar avea sens, adică în afară de Italia unde mai... Pe agenții de aici cu arăt. Trebuia să vorbesc în latină. Nu. Brăila, nu. Nu, că dacă vorbeai tu Brăila chiar exista. Brăila chiar s-ar putea să existe. Deci mi se pare cel mai haios, cel mai haz nickname de pe chat-ul ăsta meu. Vorbești italiană, știi? Adică în Spania, știi, în Spania se vorbește spaniolă, în America Latină, știi, dar Portugalia, în Brazilia, dar în rest, practic, nicăieri italiană, știi? Adică, chiar pe bune, nu vine în cap nicio țară în care se mai vorbește italiană. Unde dracu se mai vorbește italiană? Că mi-a picat și mie. Țări vorbitoare de italiană. În Malta, da, Malta, da, San Marino, Vatican, Elveția, Croația, Slovenia. Ok. Deci, da. Nu-i Vatican. Bine, mă, Vatican. complicat pe Vatican. italiană, adică te mai prins ceva cuvinte, bună sera, am auzit pe ăștia zicând pe aici, deci... Nu-i complicată, pui un i la sfârșitul fiecărui cuvânt și practic vorbești italiană. Mangiare, mâncare, din asta. Înțelegeți ideea? No. Bun, hai că încă caut gelato. Întrebare pe bune. Puneți un i la final și... Parcările astea de scutere îs cu plată sau fără? Eu adică am văzut că-s fără plată. Sau mă rog, n-am văzut că ar fi cu plată, dar... Deci practic ești moldovean și pui i la final. E interesant, mă. Efectiv, îs parcări numai pentru scutere. Ei, din câte văd, dau trolebuze pe aici. Vedeți astea, firobuzele astea. Mama mia. Făi-măți. Bă, deci se face sară și n-am băgat nicio înghețată. Hai Lenghel, lenghel. Îmi pare să vă rău. arăt o chestie interesantă. Nu asta cu pașaporte. Mă rog, ce asta? Fiți atenți cu cartele. E și nu poți băga practic.
Seems nice, pentru că dacă nu sortezi bine gunoiul, este bine. Dacă nu sortezi bine gunoiul, îți iei amendăi marei. Dacă n-ai cartela. E interesant. Am învățat italiană după Lenghel. Te pupăm, Lenghel, mersi frumos. Tătace. Hai că mă duc tătace. Și că e una dintre cele mai cunoscute din oraș. Bă, la cum arată și este doar gelaterie? Yes, sir. Chiar e... Poate chiar e cunoscută rău de tot. Salut, Tren. Hello. Piccolo, por favor. Piccolo? Oui, sì. 3 euro. 3 euro? Piccolo. Grazie. Anche. Il scontrino. Ah, ok. Grazie. Ui. Da, meu. Hello. Pistacchio e caramello. Cestina da mangiare, coppetta di carta, This one, yeah. pistacchio e caramello salato. No, è pistacchio. Solo pistacchio? No, Pistachio, nu pistachio. no, pistacchio e caramello Pistachio? salato. Românul și-a două, în loc să-și ia unul. Alea sunt destul de... Au material super ciudat care îți ajunge unul. Românul. No, bine, hai cu bag. Deci mi-am luat caramel sărat și pistachio. Ați văzut, practic, că ne-am înțeles destul de bine. Hai că m-ați înțeles destul de bine ce era. Deja încep să prind italiană. Ionuț. Hai cu bag. No, bine, mă, cam atât a fost pe ziua de astăzi. Ionuț a învățat, mă, engleză. Deja ne Italian. se face seară și ne auzim atunci mâine cu alte paste poloneze. No, bune, e o nouă zi și hai că am pornit iar la căutat de spaghetti boloneze. Hai că mă duc cu ochelari. Bă, iar, mă, bă, nu se satură, mă. Băi, singurii care au pus rădăuțiul pe hartă au fost pișcotarii, în rest niciunul. La orsa ăla să văd. Bă, deci Sartea mea de falte. Bă, uitați-vă mă la turnul ăsta, la primul. Vedeți că e gata să se îmborghe. Să stă înclinat așa. Băi, frate, e gata să pice. Deci ăla din dreapta e drept și ăsta se vede cât de strâmbăi, că se duce în partea stângă, vedeți? No, în fine. Se vede cu ochiul liber, așa, pe cameră nu prea se vede. E o altă chestie de care acum mi-am dat seama și nu știam de ce mă agit, adică simțeam că ceva nu e la loc. E că toate clădirile astea îs galbene sau portocalii vopsite, vedeți? Eu acum mi-am dat seama, zic, bă, parcă tot, nu știu, mi se părea că tot arată la fel. Gen, așa, acum mi-am dat seama că e din cauza culorii. Toate îs galbene și portocalii. of, Lenghel a descoperit secretul. Trebuie să-l omorâm. Am înțeleg că poate așa au fost, am 200-300 de ani. Dar acum da și voi, te încuială, faceți-le mov, puneți rigips pe tine, Culorile, dar niște termopani. le mai schimbi o lecuță, mă. Deci, bă, chiar așa de Dracu, păstrați turismul, că nu doar din asta trăiți, gen. bine. Deci nu e niciun loc la masă liber și o coadă aici. Dar și la restaurantul ăla la care am fost aseară era coadă. Nu înțeleg, cât e ceasul? 2 și 12. Du-te-am, eu stau la coadă aici. O să-mi iau la pachet. Hai că-mi iau la pachet să văd. Can I take for to go? Just a moment. Okay. Can I take for to go? De ce n-ai vorbit, mă, italiană? Poti să-i iau-i pentru-i toigoi... Așa trebuia să spui, mă, Lenghel. Așa trebuia să... Poti să-i iau-i acasì? Da? Tagliatelle a ragu e lasagna. You want cheese? Yes. Parmesan, okay. And you need a fork.
Yes. No, osteria de lor aici. Hai că aștept. Am plătit și aștept. No, mi-am luat la pachet 9 euro, mi-am luat și o lasagna, 9 euro lasagna și 7 euro Bă, 9 euro lasagna e reasonable as fuck. 50 tagliatelle boloneze. No, hai să fugim. Deci ăsta Nu, hai să fugim. practic e cel mai cunoscut restaurant sau unul dintre cele mai cunoscute de aici din Bologna. Mamă, Lenghel nu înțelege că Și atunci să Osteria nu e doar un restaurant. vedem cât de buni or fi spaghetele, pastele astea boloneze. No, uitați-vă la asta la care am fost eu aseară. Vedeți? Cod. Gen, osteria nu s-ar traduce în restaurant, tavernă or something. Nu mai știu în ce se traducea osteria. Dar e o denumire de asta. Cred că o restaurant ori tavernă, dacă nu mă înșel. Gen... Da, au monopol bă ăștia din osteria. Cod, mă, nu știu ce e aici. No, bun, i-am Hai, trechiului. ajuns. Hai să despachetăm să vedem. Nu știu dacă mi-au pus parmezan, că ori uitat să-mi pună și din astea furculițe și când am luat punga m-a întrebat că dacă îmi trebuie furculițe și am zis că îmi trebuie. Scalge rău asta. How it should. Hai să vedem. Sper că mi-au pus pe deasupra măcar, nu știu. Parmigiano Reggiano. Uite, mi-au pus. Ce fericire că i-a pus. Stați că vă arăt imediat. Și lasagna. Sunt mai curios de lasagna. Sunt un mare iubitor de lasagna. I'm a big lasagna enjoyer. Iubesc lasagna. Hai să vedem. Aș lua o lasagna. Uai, stai la Ioniuca. Amen. Looks alright. N-am văzut și lasagne mai frumoase. Le arăt mai de aproape am unii. Mama mia. Mama așa o gaură în stomac care cere mâncare, mănâncă, grasule. Dar lasagna arată rău de tot. Paste boloneze. Paste, nu știu, pastele chiar arată ca pastele în sine. Gen. Stați că amestec imediat pe ele. Ies balele pe la gură când vorbește. Nu știu ce are verghele ăla interesant. O să Sunt paste. o fac. Au o denumire, dar nu mai știu cum se numesc. Bun, hai să băgăm. Să începem cu ostenii. Mama mia. Foile, da, foile. Da. Stai aici și eu. Mestecă-le, Lenghel, mestecă-le. Ai. Hai, spune. Astea sunt cele mai fierte. Deci, pastele astea sunt cele mai fierte paste pe care le-am mâncat până în Italia. Îmi place așa. Ușor așa, acrișor, uai. Ai. Mama mia. Uitați-vă. Acum mi s-a făcut poftă de paste, chit că eu nu mănânc paste, gen. Doamne, îmi place când apăs pi sau de... Mă, chiar îmi plac pastele astea. Clar pe ăsta median și comunat. Și astea intră în top 5 paste poloneze pe care le-am mâncat. Astea și alea de la Roca, sau cum se numea la primul la care am mâncat. Bă, dar Lenghela nostru are un top 5 extrem de întins. Un top 5 care e top 10, de fapt. Minim. Hai să încercăm Un top 5 cu 10 locuri. lasagna. Ia că sunt curios de asta. De asta chiar sunt curios. Vedem cu păținașul. Hai că tai, Uai, ce moale e, mă, mama mia, stați să vă arăt. că tai pe vene. Deci uitați-vă cât de ușor bag furculița. How, bă. Vedeți? Deci efectiv trece cap în apă. Nu, Lenghel, nu. A mai văzut cineva American Pie de aici? Hai să le tăiem. Nu știu dacă m-am mâncat.
Ia, Mă, chiar e arată verde. bine. S-a tăiat frumos. Vedeți, sunt pastele verzi. Asta are un gust interesant. Colegul de la paste, vedeți că-s verzi. Stați că vă arăt mine. Da, Lenghen, am văzut că-s verzi. Vedeți un pic așa. Nu, dacă e ceva cu care nu sunt de acord, sunt în dezacord maxim cu parmezanul la peste lasagne. Nu. Don't do it. Parcă e baclava de aia cu fistic. Mamă, ce Omul meu zice că lasagna e ușor să taie. Băi, fiu E nebun. pastă medie, dar nu mă impresionează așa de mult ca pastele alea bolognese. Alea sunt mult mai bune, așa mi se pare. Uitați-mă, vedeți acum. Nu sunt cu spanac, nu sunt cu spanac. Pui, la bine, hai să trecem concluzia. Astea, clar păstă medie, asta păstă medie. Nu știu dacă aș mai comanda, sincer, e bună, dar cât timp au pastele astea în restaurant, în meniu, probabil Noapte, că nu. varianta asta aș merge în continuare. No. Astea mi se par cele mai bune. No, păi cam atât a fost pe ziua de astăzi. S-a terminat Ionuț Lenghel.